Salutare din nou și bine ați revenit pe acest canal. După cum am spus și în clipul trecut, adică în clipul de miercuri, în momentul în care v-am arătat cu ce m-am întors în concediu, vă spuneam că aș vrea să facem un video sau să fac un video în care să vă arăt ce produse iau de obicei în momentul în care plec în călătorii. Și asta pentru că știu că urmează cam peste tot sau o să urmeze o perioadă de concedii și mie, sincer, îmi place foarte mult să văd cine ce și ia în concediu, ce produse ia cu el și de ce ia produsele acelea și nu altele. Și asta pentru că încerc, în ultimii ani am încercat tot mai mult în momentul în care plec undeva în concediu, să iau cât mai puține produse cu mine și cumva să minimalizez bagajul. Îmi fac de acasă ținutele, dacă înainte puneam hainele acolo, da, ok, hai că iau asta, și aia, în ultima perioadă încerc să-mi fac de acasă ținutele, să le probez dacă nu sunt 100% sigură că ceva se potrivește cu ceva și să mă duc pregătită ca să știu acolo, ok, am adus piesele astea, e cald afară sau e mai rece sau e norat, pot să iau asta cu asta și să nu pierd foarte mult timp. Și pe lângă asta pot să iau mai puține produse cu mine și mai puține haine, pentru că deja piesele s-au făcut de acasă, ținutele, și mi-este mai ușor să le combin în momentul în care ajung acolo. În acest concediu am luat cu mine această gentuță, a fost singura geantă în care am avut cu mine produse, nu am mai luat nimic altceva. Dacă în anii trecuți luam o geantă cu produs, o geantă cu produse pentru corp sau pentru păr și așa mai departe, în ultima perioadă m-am dus doar cu una din aceasta. Și aici nu sunt incluse pensulele, acelea nu le-am inclus aici, însă rest toate celelalte produse sunt aici, atât produsele pentru păr, pentru corp, dar și produsele de make-up și skincare și tot. Nu o să le iau într-o ordine anume, o să le iau fix așa cum le am aici puse. Vreau să pot să vi le arăt. În primul și în primul rând am întotdeauna la mine, fie în geanta aceasta, fie în geanta de mână, ca să spun așa, pe care o am cu mine tot timpul, o apă termală. De această dată am luat-o pe aceasta de la Institut Estederm, apa lor celulară, pentru că are un ambalaj de 30 de ml, este foarte mică și pot să o iau cu mine foarte ușor și să folosesc. Pentru partea de skincare am mai multe produse. Am odată o cremă de ochi de la Yves Rocher Anti-Age Global. Este o cremă anti-age iluminatoare pentru zona ochilor. Aceasta este și îmi place foarte mult că oferă o ușoară luminozitate zonei ochilor și pe lângă asta hidratează foarte bine și machiajul se așează perfect peste. Ca și cremă de față, am luat-o pe aceasta de la Ivaterm Ivapur Matte. Aș fi vrut să iau pe cea de la Yves Rocher, însă ambalajul era mult prea mare și acesta este un pic mai ușor de luat în călătorii. Iar ca și SPF, pentru că nu există pentru mine zi în care să nu mă dau cu SPF, l-am luat pe acesta de la CeraVe. Acesta l-am cumpărat fix cu o zi înainte să plec în concediu, pentru că ce aveam acasă se terminase. Și am vrut neapărat să am la mine un SPF pe care să pot să-l folosesc. Și că vorbim de SPF, stați să văd unde este. Pentru că am fost plecată într-o țară și într-un oraș unde este cald și a fost soare, cred că știți problema mea cu petele pigmentare, pentru că am un ten gras, pentru că iau anticoncepționale și așa mai departe, tenul meu se pătează foarte ușor și am nevoie pe parcursul zilei să reaplic SPF-ul. Însă, având în vedere că eu sunt machiată și mă machiez în fiecare zi, mi-este destul de greu să mă demachiez, să mă dau cu, să reaplic SPF-ul și după aceea să mă machiez la loc. Așa că am avut cu mine acest spray cu SPF de la La Roche-Posay Antelios, pe care l-am aplicat o dată sau de două ori pe zi. Și pe lângă asta am avut și pălărie cu mine ca să mă asigur că totul este în regulă, chiar dacă nu a fost exagerat de cald. A fost totuși cald, soarele a fost prezent de dimineață până seara și atunci am avut nevoie de extra protecție. Și am început să folosesc și niște produse pentru albire, ca să zic așa. În momentul în care o să încep să văd rezultate, dacă o să încep să văd, le folosesc de aproximativ o săptămână jumătate. În momentul în care o să treacă cam o lună și ceva, o să pot să-mi dau seama mai bine dacă produsele au un efect asupra tenului meu sau nu, dacă văd rezultate sau nu, și după aceea o să vin să vă povestesc și vouă ce am folosit, cum am folosit și ce a fost, dacă văd rezultate bune. În cazul în care aveți și voi problemă cu petele și folosiți produse, v-aș fi recunoscătoare dacă mi-ați zice și mie ce folosiți și cum ați reușit să scăpați de pete, pentru că pe mine mă enervează foarte tare, în special acestea de pe frunte, pentru că se văd destul de tare, uneori se văd chiar și prin machiaj.
Iar pentru protecția mâinilor, să zic așa, v-am zis că eu am o problemă cu dermatita de contact pe mână și scap foarte greu de ea. Am fost și la dermatolog între timp. Mi s-a confirmat că este o dermatită de contact și ar trebui să folosesc o anumită cremă fiecare zi. N-am găsit crema respectivă la farmacie pentru că deja aș fi găsit-o. Însă, mi-am amintit că am acasă un Cicaderm Cream de la Ivaderm, care este o cremă care ajută să repare bariera cutanată. Aplicați un strat generos, ori de câte ori este necesar, pe pielea curată, evitați contactul cu ochii. Este un produs care se poate folosi pe orice parte a corpului, inclusiv pe față. Eu o folosesc doar pe mâini, este cu mimoza, cu apă termală de la Herculane și cu vitamina E. Și aceasta am luat-o cu mine să folosesc pe post de cremă de mâini, în special seara când mă culcam, ca să pot să scap un pic de problema aceasta. După aceea, pentru partea de... ce am mai scos pe aici? Pentru partea de machiere, am avut la mine două produse. Am avut odată acest balsam de curățare de la Vanilla Co. Este o variantă mini. Clean It Zero. Îmi place foarte mult produsul acesta și chiar mă gândesc să iau varianta full size, însă am văzut că au lansat de curând cei de la Geek & Gorgeous un balsam de machiant și aș vrea, cred, în primul și în primul rând să-l testez pe acela și abia după aceea să văd dacă îmi place mai mult decât ăsta sau nu și să-l cumpăr. Îmi place foarte mult și cel de la Clinic, însă cred că v-am zis și în Empties că mi se pare că are un preț un pic cam mare, dar știu că este Clinic, știu că așa e brandul și plătești și așa mai departe, însă având în vedere că este un produs care nu rămâne foarte mult timp pe piele, am nevoie să-mi demacheze bine, dar nu neapărat să dau pe el o grămadă de bani, așa că fie o să-l cumpăr pe acesta sau o să-l recumpăr, fie pe cel de la Geek & Gorgeous. Din păcate, acela momentan îl găsesc doar online și fiind mai tot timpul plecat în ultima perioadă, n-am dat comandă pentru el. Iar al doilea produs pentru demachiere, pentru că, având în vedere că folosesc machiaj, seara mă demachiez în doi pași. Folosesc în primul rând balsamul, după care vin cu o spumă sau un gel. Am avut-o pe aceasta de la Medic Aid, care îmi place foarte mult. Aceasta am primit-o într-o cutie Look Fantastic. Și îmi place extrem de mult spuma aceasta micelară, curăță foarte, foarte bine machiajul ce rămâne după demachierea contul acela. Am uitat să vă menționez că am luat cu mine și acest toner de la Fenty Skin care se numește Fat Water. Am miniatura aceasta și întotdeauna când plec undeva, din sticla mare, dacă am nevoie, îmi pun în flaconul acesta mai micuț, pentru că e micuț și intră în geantă. Pentru păr și pentru corp, tot într-o cutie Look Fantastic, am avut aceste două produse de la Beach London, ceva balsam de păr și șampon. Acele le-am consumat de mult deja, însă mi-au plăcut foarte mult ambalajele acestea pentru că sunt micuțe, se închid foarte bine și scrie pe una balsam, pe una șampon. Și am zis că am să le refolosesc și îmi pun produsele mele personale el, pentru că așa nu mai trebuie să tot stau și să tot scriu pe flacon. Asta este balsam de păr, ăsta este șampon, ăsta este nu știu ce. Așa că astea două le-am luat cu mine, nu le-am umplut, au fost mai puțin de jumate, cred. Și atât a mai rămas din ele, iar pentru corp am avut acest gel de duș de la Molton Brown London cu portocale și bergamotă, care miroase demențial și ai nevoie de o cantitate foarte mică de produs. Deci eu de aici am folosit de două ori. Pentru că am mai furat și de la ceilalți cu care am fost, fiecare cam ce gel de duș au avut și aveam eu chef să-l testez repede. L-am folosit și acesta, îmi place că are 100 de mililitri, cred. Și ajunge, de exemplu, dacă mergem pe câteva zile, e perfect și la acesta o să păstrez ambalajul și în momentul în care o să plecăm undeva o să îl reumplu. Ca și parfum, am avut această sticluță mică de la Jo Malone Lime Basil & Mandarin, care mi-o place foarte mult cum miroase. Mi se pare că e un miros foarte potrivit pentru perioada aceasta, că nu este nici foarte cald, nici foarte frig. Este perfect. După aceea, pentru corp, am avut acest unt de corp de la Mio, Future Proof Body Butter. Este tot așa un produs pe care l-am primit într-o cutie Look Fantastic. Hidratează foarte bine, îmi place foarte mult produsul și având 30 ml, e numai bine de luat în călătorie în momentul în care am nevoie.
Am întotdeauna cu mine o cutie din aceasta cu bețișoare de urechi și am în ea și niște bețișoare de machiaj. Cred că această cutie o am dintr-un calendar de la Douglas, calendar din acela de advent. Și întotdeauna când am nevoie pun aici bețișoarele și le iau cu mine. Am avut un ruj de la Maybelline Superstay, nuanța numărul 15, Vinyl Ink. La partea de machiaj, nu am avut foarte multe produse, să știți. Stați să le scot afară. Uitați, așa că mi-e mai ușor să scot toate produsele afară și după aceea să povestim. Am întotdeauna și întotdeauna cu mine o pensetă și o forfecuță pentru că cuticulele mele sunt vași mari de capul lor. Astea nu au nici o treabă. Așa. Spuneam că la machiaj am surprinzător de puține produse. Am și o piele la mine întotdeauna. Am odată și odată, am luat cu mine acest blush de la Kiko, pe care o să-l vedeți și voi într-un clip viitor. Mi-a plăcut foarte mult faptul că are ambalaj din acesta mic și am zis că chiar dacă nu l-am testat încă cu voi, o să-l iau cu mine ca să-l pot folosi. Aceasta este nuanța. Este o nuanță foarte drăguță. În cazul în care vă interesează, este numărul 05. Are un ambalaj micuț și îmi place că arată foarte bine. Da, vecinii mei au luat-o asta. Pe post de bronzer l-am luat pe acesta de la Hoola, adică de la Benefit Hoola Bronzer. Nu este neapărat nuanța mea, însă în momentul în care plec în călătorie întotdeauna îl iau cu mine pentru că îmi pot contura slash bronza suficient de bine pomeții și are un ambalaj foarte micuț. Pentru pudră am luat două produse. Am luat pentru zona ochilor pudra aceasta de la By Terry, care o am tot așa. Cred că aceasta este din calendarul advent de la Look Fantastic. Este Hyaluronic Hydra Powder, varianta presată. Mie mi-a plăcut foarte mult varianta liberă și am folosit-o în zona de sub ochi și este bestială, așa că am luat cu mine aceasta ca să o folosesc tot așa pentru zona de sub ochi. Iar pentru restul feței am pus în ambalajul acesta pe care l-am cumpărat la un moment dat de la DM. Era un set două borcanele din acestea. Bine, acestea sunt pentru cremă. Dar pentru că eu nu aveam un ambalaj de pudră așa mic, pentru că m-am mâncat pe mine să-l arunc pe ălălalt, pe care l-am avut de la Laura Mercier. N-am avut în ce să-mi pun pudră, aveam doar ambalaje din acelea foarte mari de pudră și nu o să-mi aduc dita mai cutia de pudră cu mine în călătorii. Așa că am pus aici pudra pulbere pe care o folosesc și am luat de aici și am folosit-o pentru am seta machiajul feței în momentul în care am avut nevoie. Pentru machiajul ochilor am avut 3 produse cu mine. Am avut acest iluminător de la Fenty pe care eu l-am folosit la fel ca și astăzi pentru zona ochilor. Arată genial. Pe față nu pot să zic că îmi place cum arată neapărat, însă pe zona ochilor este bestial. Și pentru că e vară și pentru că e soare, am avut și aceste pastiluțe cu mine pe care le-ați văzut în haul-ul cu ce mi-am cumpărat din Napoli. Am acestea două de la Vicon, Vicon, Milano, cum vreți voi să-i spuneți. Ca să vă spun o primă impresie despre acestea două, sunt pigmentate, arată foarte bine, însă nu sunt foarte rezistente. După 2, 3, 4 ore deja am văzut că a început să se strângă, însă nu m-a deranjat în mod special. În continuare le voi folosi și îmi plac foarte mult, dar având în vedere că au fost, nu mai știu cât am dat pe fiecare, au avut un preț foarte bun. Nu pot să le compar neapărat cu Natasha Denona, care pe ploapele mele, deși am ploape uleioase și nu folosesc bază de machiaj, rezistă de dimineață până seara. Dar își fac treaba, îmi place că sunt pastiluțe, sunt micuțe și pot să le iau cu mine în călătorii. Pentru machiajul feței am avut două produse și anume acest CC Cream de la It Cosmetics, care este genial. Dacă atunci când l-am folosit prima dată, cred că cu voi pe cameră l-am folosit prima dată, nu pot să zic că am fost neapărat foarte încântată de el. De atunci l-am tot folosit și l-am tot testat și vreau să vă zic că îmi place cu fiecare zi care trece tot mai mult și sper să găsesc și la noi varianta aceasta mini de 12 ml. M-am uitat și am văzut că este pe site la Douglas. Acum sper să fie și în magazin.
Sau dacă nu trebuie să mă duc în magazin să văd, pentru că nuanța aceasta este cu o idee cam închisă pentru mine în sezonul mai rece. Vara, dacă o să mă bronzez, poate să fie mai ok, dar acum este cu o idee mai închisă. Din păcate, nu știu ce nuanță este. Din câte știu eu, nuanța apărea doar pe ambalajele acelea de carton, pe care nu-l mai am. Poate o să mă uit înapoi la videoclipurile din decembrie să văd dacă am zis acolo ce nuanță este. Dacă nu, mă duc în Douglas și văd exact dacă au și nuanță mai deschisă, pentru că vreau să mai îmi cumpăr una tot așa mini, pentru că e foarte ușor de luat în călătorie, e micuță, e suplă, e mică, pot să iau cu mine și în geanta de zi cu zi. Și pe lângă asta am avut ca și concealer anti-charcăr această miniatură mică de la Benefit Boeing Cakelex Concealer. Pe aceasta am luat-o în cazul în care am o zi în care nu vreau neapărat să mă machiez cu fond de ten, vreau numai să-mi stopez un pic cearcănele, să-l folosesc pe acesta. După aceea, pe post de produse de sprâncene, am luat cu mine 3. Ca și mascara, o am pe aceasta de la Rare Beauty, care se numește... Nu se numește... Este mascara de la Rare Beauty, este nuanța neagră și am făcut cu voi împreună videoul în care am testat cele două miniaturi de la Rare Beauty, paleta de ochi și mascara aceasta, și mascara, cred că v-am zis și atunci că o să o păstrez doar pentru călătorii, pentru că e micuță și pot să o iau foarte ușor cu mine și pe lângă asta îmi place cum o face genele, e vis. Și pentru sprâncene am luat 3 produse. Nu plec niciodată nicăieri fără 24 Hour Brow Setter de la Benefit, pentru că este produsul meu minune și l-a cumpărat recent și prietena mea și mi-a zis, știi, îmi place foarte mult, zic Luz. Da, Mihaela, știu că îți place, mă bucur că ai avut încredere în recomandările mele. E foarte fain produsul acesta și nu mă dezlipesc de el, chiar dacă nu am neapărat o variantă mini, nici acesta nu este exagerat de mare, așa că întotdeauna le iau cu mine. Și pentru a-mi umple sprâncenele, am luat Carioca de la NYX Lift & Snatch, care de când am descoperit-o de un an și numai pe asta o folosesc. Și uneori mai iau, de exemplu, cum a fost acum, am luat cu mine și creionul de la Maybelline, Superstay Slim-ul acela. Este varianta Slim, pentru că poate o să fac împreună cu voi un video despre sprâncene, însă mie îmi place foarte mult cu creionul să vin și să-mi trasez carcasa sprâncenei ca să știu unde să mă duc, în special în partea de jos, să-mi trasez o linie și să văd exact ce și cum. După aceea să vin și să o umplu cu Carioca. Pe lângă asta mi-am mai luat 2 produse care sunt cumva produse random. Mi-am luat, am un ser de gene și sprâncene de la Inlay. L-am câștigat la masterclass-ul la care am participat în ianuarie cu legat de laminare gene și sprâncene. Atunci, la final, au fost, cred, 3 premii pentru fete, s-au făcut extrageri la sort și eu am câștigat acest produs. Eu îl folosesc doar pentru sprâncene. Trebuie să recunosc că n-am văzut niciun beneficiu de pe urma lui. Știu că sprâncenele mele sunt atât de sărace, vai și amar de capul, încât nu cred că o să mai crească vreodată. Însă eu totuși sper și dacă tot l-am avut am scai să-l testez, dar să știți că nu îl folosesc imediat de 3 luni. Îl folosesc în fiecare seară. Chiar de asta l-am luat cu mine și în concediu, dar nu am văzut niciun rezultat de pe urma lor, de pe urma lui. Și ultimul produs este un fixativ pentru păr. Este o mascara pentru păr de la Balea Styling Finishing Stick. Această produs l-am luat pentru că atunci când îmi prind părul, cum l-am prins de exemplu astăzi, astăzi nu mi-am dat peste, să știți, însă de multe ori când îmi prind părul am foarte multe antene și ca să nu mai am acele antene, vin cu această mascara și îmi dau pe antene ca să nu le mai am și să nu mai prind foarte multe canale cu el. Îmi place foarte mult că și fixează foarte bine, are cumva, e ca și cum m-aș da cu fixativ, însă pot foarte ușor să-mi fixez firele de păr. Cu fixativ nu pot atât de bine, însă acesta, având periuță din aceea specială de mascară, vin foarte ușor și îmi stilizez părul cu el. Și da, acestea au fost absolut toate produsele pe care le am luat cu mine în acest mini concediu și cumva pe scurt și de ce le-am luat și pe lângă asta am mereu cu mine în geantă oglindă una parte. O parte mărește, o parte este normală. Cred că v-am mai tot povestit și v-am spus că mi-am plac foarte mult produsele acestea mini. Unul la mână pentru că atunci când vreau să testez un produs
un mini este mai ieftin ca să-l cumpăr și să văd exact dacă îmi place sau nu produsul full size și dacă să-l cumpăr. Și doi la mână, îmi plac foarte mult miniurile pentru că astfel pot să iau mai multe produse cu mine în momentul în care plec undeva în concediu. Dacă înainte aveam cu mine vreo 3 palete de ochi, 2 fonduri de ten, 5 pudre și mai știu eu ce, acum prefer să iau produse cât mai puține și cumva produse multifuncționale. De exemplu, cu acestea de la Hoola, au fost zile în care m-am machiat și în zona ochilor, ca și cum aș fi dat cu fard. L-am folosit pe acesta sau am folosit blush-ul pentru că nu vreau să-mi las, să zic, ploapa goală și să pun o pată de culoare în zilele în care nu le foloseam pe astea două. Sau poate, nu știu, n-aveam chef de ceva colorat și am venit numai cu bronzerul de la Hoola. La fel și crema aceasta. Poți să o folosești și pe post de cremă de față, dar poți să o folosești și pe post de cremă produs pentru repararea barierei. SPF-ul nu poți să-l folosești decât pe post de SPF, însă acesta este sfânt pentru mine și este musai să îl iau. Așa că sunt produse care pe mine întotdeauna mă scot din impas atunci când am nevoie și pe lângă asta îmi intră în geanta aceasta micuță pe care o am eu de la Institut Estederm. Aceasta am primit-o de anul trecut în vară cu niște produse și mi s-a părut foarte faine. Și pe lângă asta, să știți că eu de fiecare dată am în geantă niște mostre din acestea, pentru că nu se știe când am nevoie. De exemplu, dacă mă duc doar pe un weekend, adică plec sâmbătă și mă întorc duminică, atunci nu o să iau cu mine un fond de ten din acesta full size, pentru că practic o să fiu plecată doar o noapte, iau mostra aceasta de fond de ten de la Dior. Dacă plec, acestea mi-au rămas în geantă și nu le-am mai scos. Dacă plec, de exemplu, tot așa pe o noapte, mi-au doar niște mostre din acestea ca să nu car, de exemplu, o cremă din aceasta mare de față. La SPF nu am mostre din astea mici, însă la produsele la care le am, prefer să le folosesc așa pentru că ocupă și mai puțin spațiu și oricum în momentul în care plec de acolo le las acolo pentru că, de exemplu, acest fond de ten nu mi-ajunge pentru singură utilizare, așa că când vin fără el, ceea ce mi se pare foarte util. Acum sunt curioasă voi cum vă faceți bagajul de călătorii și ce luați cu voi de cele mai multe ori, dacă renunțați la ceva în momentul în care plecați sau luați cu voi. Eu, de exemplu, cumva în momentul în care sunt acasă folosesc și toner și serum. Bine, în afară de ăsta de la Fenty, mai folosesc un toner de față și un ser de față, lucru pe care atunci când sunt plecată în concediu nu îl folosesc, pentru că nu mai car două produse în plus cu mine. Când sunt acasă, poate folosesc 2-3 palete de machiaj pentru ochi. Când plec în concediu, prefer să iau, dacă pot, monouri din acestea și să fie mai puține. Încerc pe cât posibil să mențin toate produsele la minim. Dacă am suficient de mult loc în bagaj, de exemplu, dacă plecăm cu mașina pe undeva, nu am neapărat probleme cu spațiu și atunci pot să iau mai multe produse cu mine. Însă, în momentul în care plec cu avionul sau am nevoie doar de pentru o noapte, prefer să iau minimum și să fie totul în regulă. Și gata, acesta a fost și videoul de astăzi. Aștept și comentariile voastre la acest video. Și pe lângă asta vreau foarte mult să-mi ziceți ce vreți să mai vedeți de la mine. O să mai vină niște clipuri de make-up cu produsele noi pe care mi le-am cumpărat și din Napoli. O să facem un video în care folosim și pudra de la Laura Mercier pentru cei care nu ați văzut-o încă. Dar pe lângă asta aș vrea să-mi ziceți ce videouri vreți să mai vedeți de la mine ca să știu ce să mai filmez pentru că mi-ați fi de foarte mare ajutor. Să aveți o după masă plăcută sau o zi frumoasă sau o dimineață frumoasă. Și noi ne vedem zilele viitoare.